Manchester United s-au adunat în fața hotelului unde erau cazați fotbaliștii străini. Microbiștii s-au îmbulzit și au încercat chiar să rupă cordonul agenților de securitate. Spectacolul fotbalistic așteptat cu nerăbdare de microbiștii din Republica Moldova a produs aglomerație și în zona stadionului Zimbru. L-am întâlnit acolo și pe cel mai înfocat fan al lui Ronaldo, un puști venit din străinătate, care a reușit să se strecoare printre agenții de securitate pentru a obține un autograf de la idolul lui. Deși la intrarea în țară Cristiano Ronaldo nu a oferit autografe microbiștilor basarabeni, de această dată fotbalistul i-a permis micuțului chiar să-l îmbrățișeze. I'm so happy because the security always was holding me. I tried to fight and go to take the Ronaldo. Ronaldo said that I can go to the match because he signed me. So good, I was so happy. I wanted to talk English, but he said he was taking me to the bus, and I'm like, I'm driving with him, and no, he just wanted to sign.